În lectura lui Narcis Georgescu vă invităm să ascultați un fragment din cartea Când ți s-a greșit, carte scrisă de Erwin Lutzer. Capitolul 6. Creștinii, sala de judecată. Tatăl meu a avut încredere în fratele meu, numindu-l executorul său testamentar, pentru că fratele meu e avocat. Așa începe o scrisoare trimisă de către un ascultător radio, pe care îl vom numi Michael. Tata mi-a spus că ne lasă în jur de $300.000. Fratele meu spune că voi primi în jur de 10 sau $20.000 pentru că el susține că restul banilor reprezintă taxe și impozite și tot restul de formalități. Când vreau să văd registrele, e atât de defensiv. Citim mai departe, mi-am dat seama de dilema lui Michael. Soția mea are cancer și nu am bani să-mi trimit copiii la facultate. Ne aflăm într-o situație disperată. Știu foarte bine că tatăl meu a intenționat să primesc partea care mi se cuvine. Ce ar trebui să fac? Vreau să-l dau în judecată. Michael e creștin și fratele lui pretinde că este la rândul lui. Un alt om mi-a povestit că datora unei organizații creștine $300.000. Nu punea la îndoială faptul acesta, dar afacerea lui dăduse faliment, iar el se băgase în niște necazuri financiare serioase. Încerca să găsească o soluție pentru plata datoriilor. Încerca să facă ceva în privința aceasta, când deodată primise o citație, semn că era în desfășurare un proces. 2 ani mai târziu mi-a spus: până acum am cheltuit $250.000 pe taxe de judecată. Suma este sfertul a $1.000.000. Să ne amintim că suma disputată era de $300.000. Dar unii oameni sunt atât de preocupați de distrugerea altora, încât sunt dispuși să rămână în final cu bani mai puțini, doar pentru a se asigura că persoana percepută ca dușman primește exact ceea ce merită. Acum, acești oameni sunt creștini, sau cel puțin ei așa susțin. Apoi este acea poveste bine cunoscută de la știri despre o femeie care a fost disciplinată de biserică pentru adulter. Ea nu neagă adulterul, dar, în loc să se umilească, acceptând responsabilitatea și subscriind la termenii disciplinei bisericii, a decis să dea biserica în judecată pentru abuzul drepturilor ei civile. Obsesia noastră în ceea ce privește drepturile personale și-a unit forțele cu o societate litigioasă pentru a face dintr-un tribunal un standard. Acea femeie s-a simțit bine acasă, trăind în adulter, dar a ales sala de judecată pentru protestul împotriva disciplinării ei de către biserica în care era membră. Sala de judecată în sufrageria ta. De ce este America o națiune atât de litigioasă? Răspunsul este mai degrabă unul simplist, dar cu implicații mai complicate. Trăim într-o cultură care ridică în slăvi drepturile omului, chiar și atunci când acesta acceptă destinul și coruperea moralului și a integrității personale. Puneți-le pe cele două împreună și obțineți o rețetă a unor procese incredibile. Amintiți-vă relatarea de la știri. Da, este o poveste adevărată a 2 perechi de părinți care s-au înfățișat în instanță după ce copiii lor s-au certat zdravăn în timpul jocului în nisip.
Pe vremuri, părinții puteau soluționa asemenea probleme atunci când caracterul era important. Dar astăzi, fără caracter, ei nu mai pot soluționa nici măcar chestiuni simple precum acestea. Astăzi avem nevoie de câte o lege pentru orice și, Doamne ferește, să nu primim cumva lucrurile pe care le credem drepturile noastre. Soția mea și cu mine am vizitat Elveția în urmă cu câțiva ani. Am fost cu telefericul sus pe munte și ne-am plimbat pe acolo câțiva kilometri. Priveliștea îți tăia răsuflarea. Pe drum, la circa 400 de metri departare de cărare, am observat un gard cu două fire. Era tipul de gard pe sub care orice copilaș se putea târî. Cu toate acestea, dincolo de el, era o stâncă dură de pe care cădeai câteva sute de metri în abis. În America, dacă un copil se târa pe sub gardul acela și murea, s-ar căuta automat persoana cea mai vulnerabilă pentru a fi dată în judecată. În Elveția, dacă un copil ar fi murit din cauza că s-a târât pe sub acel gard, responsabilitatea ar cădea în mod egal asupra celor doi părinți și faptul ar rămâne un accident tragic. Ce diferență în ce privește atitudinea și responsabilitatea! America a fost martora unei decreșteri uimitoare a responsabilității individuale și o creștere mare a drepturilor personale în ultimii 56 de ani. Din păcate, creștinii au preluat cultura vremii și se dau în judecată reciproc din cauza că Biblia și-a pierdut autoritatea. Biblia subliniază clar implicarea creștinilor în sala de judecată. După cum vom vedea, atunci când ne căutăm singuri dreptatea pentru că am fost răniți, ignorăm puterea lui Dumnezeu de a ne obține o dreptate finală și nevoia noastră de a ierta. Pentru a înțelege mai bine răspunsul nostru și al lui Dumnezeu, așa cum a căutat Michael, al cărui frate avocat părea că i-a reținut o parte din moștenire ilegal, trebuie să vedem ce spune Biblia despre acțiunea legală intentată între credincioși după producerea unei jigniri. Evitând procesele, o perspectivă biblică. Apostolul Pavel vorbește specific despre acest subiect al neînțelegerilor în 1 Corinteni, capitolul 6. Se pare că unii creștini cădeau pradă lipsei de prevedere și se acuzau în tribunale. În pasajul următor, Pavel oferă câteva motive excelente pentru care credincioșii ar trebui să evite judecata cu alți credincioși în tribunale civile. Citiți cu atenție pasajul. Cum când vreunul din voi are vreo neînțelegere cu altul, îndrăznește el să se judece cu el la cei nelegiuiți și nu la sfinți? Nu știți că sfinții vor judeca lumea? Și dacă lumea va fi judecată de voi, sunteți voi nevrednici să judecați lucruri de foarte mică însemnătate? Nu știți că noi vom judeca pe îngeri? Cu cât mai mult lucrurile vieții acesteia. Deci, când aveți neînțelegeri pentru lucrurile vieții acesteia, voi pune judecători pe cei pe care biserica nu-i bagă în seamă? Spre rușinea voastră zic lucrul acesta. Astfel, nu este între voi nici măcar un singur om înțelept care să fie în stare să judece între frate și frate? Dar un frate se duce la judecată cu un alt frate și încă înaintea necredincioșilor? Chiar pentru faptul că aveți nedreptăți între voi este un cusur pe care îl aveți. Pentru ce nu suferiți mai bine să fiți nedreptățiți? De ce nu răbdați mai bine paguba? Dar voi singuri sunteți aceia care nedreptățiți și păgubiți și încă pe frați. 1 Corinteni, capitolul 6, versetele 1 până la 8. Pavel subliniază clar motivele pentru care creștinii ar trebui să evite înfățișarea în tribunal unii împotriva altora. Ele sunt obligatorii și extrem de adevărate în veacul acesta de litigiu răspândit. 1. Mărturia noastră în fața lumii. Ca și creștini, evităm procesele civile împotriva fraților creștini din cauza mărturiei noastre în fața lumii. Dându-ne reciproc în judecată,
arătăm deschis lumii că nădejdea noastră în Hristos nu are nicio importanță când vine vorba de reglarea conturilor în disputele personale. Oricât ar încerca, oamenii din lume nu pot vedea vreo diferență între noi și ei. Ne pretindem drepturile în felul lumii și în cazul în care n-ați observat, creștinii sunt la fel de urâcioși în tribunal ca oamenii din lume. Pentru noi, Hristos ar trebui să fie factorul decisiv în soluționarea disputelor. Necredincioșii încearcă mereu să găsească dovezi care să ateste că fundamentul credinței noastre este inexistent, mai ales dacă trebuie să ne bazăm pe înțelepciunea laică pentru a ne putea gestiona problemele omenești. 2. O respingere a valorilor laice. În al doilea rând, Pavel este îngrijorat de acceptarea nesănătoasă a valorilor lumești practicate de creștini. Iisus l-a poruncit urmașilor lui să fie în lume, dar nu ca lumea. A fi în lume este o indicație strategică. Permite luminii lui Hristos să lumineze în întuneric. A fi ca lumea reprezintă o capitulare în fața sistemului de valori al lumii și duce la o mărturie ineficientă. Lumina este stinsă. Pavel a întrebat, nu știți că sfinții vor judeca lumea? Apoi a adăugat următorul detaliu, nu știți că noi îi vom judeca pe îngeri? Poate că aceasta este o referire la îngerii căzuți, ceea ce înseamnă că la judecata diavolului și a demonilor lui, creștinii vor avea un cuvânt de spus. Sau, dacă se face referire la îngerii luminii, înseamnă că vom fi mai mari ca îngerii în rang și autoritate. În orice caz, Pavel spune că, de vreme ce într-o zi vom fi judecători a altor ființe, cum se face că nu avem destul înțelepciune să judecăm drepturile personale? Trebuie să renunțăm acum la valorile acestei lumi, pregătindu-ne pentru slujba viitoare din ceruri. Având o perspectivă cerească, recunoaștem esența problemei. Asemenea cazuri sunt nesemnificative în comparație cu judecarea demonilor și cârmuirea îngerilor în veșnicia viitoare. Țineți-vă răsuflarea înainte de a citi cuvintele lui Iisus din Apocalipsa 3:21. Celui ce va birui, îi voi da să șadă cu mine pe scaunul de domnie, după cum și eu am biruit și am șezut cu Tatăl meu pe scaunul lui de domnie. Apocalipsa 3:21. Aceasta este o afirmație uimitoare. Iisus a spus, în împărăția care vine, voi veți ședea cu mine pe tronul meu, judecând lumea și judecându-i pe îngeri. Deci ideea implicată este că, în mod cert, putem judeca problemele noastre aici pe pământ. Pavel le reamintește credincioșilor să păstreze perspectiva eternă. Judecarea îngerilor și a demonilor nu se poate compara nici de cum cu rezolvarea unor chestiuni mărunte. Poate ai fost înșelat financiar. Acum te aștepți ca lumea întreagă să-și oprească cursul pentru că cineva ți-a făcut ceva rău și dureros. Biblia declară că aceasta este o atitudine lumească și un demers meschin. 3. Respect pentru autoritatea bisericii. Viața creștină este una de supunere. Ne supunem lui Hristos, colegilor noștri, unii altora în dragoste și autorității lui Hristos. Acesta este planul lui Dumnezeu. Ajungând la proces în instanță împotriva unui frate credincios, dăm dovadă de o lipsă gravă de respect a planului lui Dumnezeu, trăirea sub autoritate și sfințenie. Pavel spune de fapt, nu există oameni înțelepți în biserica voastră care să dorească să medieze conflictele? Nu puteți fi supuși? Dacă sunt doi frați din acea biserică, nu puteți prezenta problema voastră înaintea unui frate mai în vârstă, care este în stare să medieze cauza voastră, iar voi să acceptați verdictul? Răspunsul este prea adesea nu. Puțini creștini sunt dornici să se supună unul altuia când vine vorba de lămurirea chestiunilor personale, mai ales în privința banilor sau a problemelor familiale. În schimb, când judecățile nu ne sunt favorabile, ne înfuriem pur și simplu și plecăm.
Poți întotdeauna să schimbi biserica și să refuzi supunerea într-o gloria lui Dumnezeu. Ce mod trist de a trăi în lumina resurselor uriașe disponibile ție în Hristos. Credeți-mă, bătrânii și alți lideri ai bisericii nu sunt infailibili și ei fac greșeli, dar creștinii maturi trăiesc supunerea în așa fel încât, în ciuda unor neajunsuri omenești, ei se încred în planul etern al lui Dumnezeu. Dar eu trebuie să îndrept rău. Acesta este argumentul pe care îl folosesc mulți ca să evite aplicarea învățăturii clare a lui Pavel. Însă el a și anticipat asta spunând: pentru ce nu suferiți mai bine să fiți nedreptățiți? De ce nu răbdați mai bine paguba? Dar voi singuri sunteți aceia care nedreptățiți și păgubiți și încă pe frați. 1 Corinteni, capitolul 6, versetele 7 și 8. Apostolul cel mai înțelept a scos în evidență faptul că simpla prezența a acestor dispute civile între creștini indică o credință înfrântă. Da, suferirea răului l-ar glorifica mai mult pe Dumnezeu decât drumul prin tribunal pentru îndreptarea nedreptății. Întrebarea lui Pavel este mai mult decât pertinentă și de luat în considerare. Un avocat creștin pe care îl cunosc a povestit că în toate cazurile pe care le-a văzut, atunci când un creștin ajunge în proces cu un alt creștin, el nu primește binecuvântare nici atunci când e câștigător. Pentru creștin, victoria unui proces împotriva unui frate creștin costă un preț imens. Pierderea unui frate sau unei surori în Hristos, o mărturie diminuată și un trup al lui Hristos slăbit. În lectura lui Narcis Georgescu ați ascultat un fragment din cartea Când ți s-a greșit, carte scrisă de Ervin Lutzer.